aici mă simt cu totul acasă. Mă simt că am realizat potențialul meu și am găsit ținile mele aici. Ce frumos, ce frumos. Da, a schimbat. Este cel mai important lucru. Ceva care nu spun prea des este chiar prezența mea în România mi-a schimbat personalitatea. În America a fost cam sfios, închis, în sine, necomunicativ. Aici, în România, mă simt că m-am înflorit. Ce frumos, extraordinar. Câți dintre noi mai trăim astăzi bucuria ortodoxiei? Câți suntem conștienți de acest dar pe care l-am primit fără ca noi să oferim de cele mai multe ori ceva în schimb? Părintele Sava, care trăiește de peste 13 ani la mănăstirea Oașa din Alba, a venit tocmai din America, descoperind ceea ce pentru unii dintre noi nu mai este de interes. Povestea lui începe în adolescență. Tânărul Steven, cufundat în lectură, descoperă o lume care, după ce îi va aduce îndoiala în propria credință, îi va oferi și răspunsuri. Am descoperit ortodoxia prin Dostoevski. Am fost un fanatic pentru Dostoevski când eram la liceu. Am crescut catolic, bineînțeles. Sunt francez, de fapt. Din sânge sunt aproape 100% francez și am crescut catolic în New Orleans, Louisiana. Citind Dostoevski, el a ridicat acest interes într mine să înțeleg diferențele între romano-catolicism și ortodoxie, pentru că Dostoevski a fost cam anticatolic. Dostoevski a insistat foarte tare că ortodoxia este creștinism adevărat și romano-catolicism este un fel de creștinism foarte rătăcit. Era oare ortodoxia răspunsul la întrebările sale? Deși era singur împotriva tuturor, părinți, profesori, prieteni, colegi, la vârsta de 18 ani, când termină liceul, merge la o biserică ortodoxă din vecinătate pentru a se converti. Un dor profund îl chema înspre lucrurile acestea tainice, neștiute. Inima lui vibra la auzul lor. Am avut o bucurie mare, am fost mirunț, adică am intrat în biserica ortodoxă pe schimbare la față, în anul 77. Este o sărbătoare foarte frumoasă și mă bucur că am fost mirunț chiar exact atunci. Viața însă își urmează cursul. Își ia licența în contabilitate, frecventează cursurile conservatorului, se angajează la una dintre cele mai mari bănci ale Americii, iubește și este iubit. Trăiește viața unui american obișnuit până la vârsta de 40 de ani, când îndoielile și căutările se opresc. Se opresc, pentru început, la o mănăstire ortodoxă din Ohio. Timpul rămâne în loc. Viața de până atunci, familia, cariera, banii, dragostea, nici măcar ideea de a avea un copil nu-l vor opri de la gândul care îi răsărise în minte. Monahismul, da, acesta va fi drumul pe care va merge de acum înainte. De-a lungul anilor, când am citit cărți despre monahism, și despre monahi, și despre sfinți, am simțit o fel de tânjire față de monahism, față de viața călugărească. Și în anul 99, când m-am ajuns la vârstă de 40 de ani, am hotărât, este timp. Și am dat demisie la bancă, lucram atunci într-o bancă foarte, foarte mare în North Carolina, Carolina de Nord, în America. Și m-am dus la o mănăstire grecească în statul Ohio și am stat acolo un an și 4 luni. Și după câteva luni acolo am găsit într-o bibliotecă, într-o zi, o carte scrisă de episcopul Serafim Joantă, cu care noi am vorbit acum câteva minute. Această carte a vorbit despre faptul că societatea românească și cultura românească a crescut de-a lungul secolelor foarte, foarte strâns legată cu Biserica Ortodoxă. Și fiind un călugăr în America, m-am simțit ca și cu un om care a căzut de la o altă planetă. Adică am simțit ca un om care nu are nicio legătură cu mediul în care trăiam. Trebuia să găsească acel loc misterios descoperit între paginile cărții, unde oamenii nu adorm seara înainte de a spune rugăciunea Tatăl nostru. A început un curs de limba română, o alegere foarte bună, mai ales că atunci când ajunge în România, spre surprinderea tuturor, nu doar vorbea, ci și simțea românește. A trecut mai întâi prin Muntele Sfânt, Athos. A mers pentru început la mănăstirea Calacalu, de unde, după scurtă vreme, este îndrumat spre Vatoped. Într-o zi, un părinte foarte inteligent cu numele Vasile mi-a zis: dacă vrei să te duci în România, este o mănăstire în România cu care avem un fel de prietenie. Și asta este mănăstirea Oașa, unde suntem noi acum.
Și mi-a spus, Mănăstirea Oașa este un grup mic de tineri care sunt inteligenți, serioși, bine educați și ei au acolo un program atonit. Și când el mi-a zis asta, ceva în adâncul inimii mele mi-a zis, asta este mănăstire pentru mine. Am știut asta imediat. Am avut o sens tare de bucurie. Așa de mult că, după ce am vorbit cu Părinte Vasile, m-am dus la Catholicon, care este biserica principală în centrul al mănăstirii. M-am dus la icoana Pandanasa, care avem o copie aici, și am făcut metanii față de această icoană de mulțumire, față de Maica Domnului, pentru că am simțit că până la urmă am găsit mănăstirea mea. Hotărârea de a merge la Mănăstirea Oașa i-o dezvăluie unui părinte grec, Macarios. Acesta îl descurajează, spunându-i că tradiția monahală în România este distrusă după 50 de ani de comunism. Tot părintele Macarie îi va propune în același timp o întâlnire cu părintele stareț Efrem, ca să îl roage să se închinovieze în obștea de la Vatoped. El a zis, este greu pentru mine să te accept aici ca începător, pentru că biserica are aceste reguli despre câți străini putem accepta aici. Și după ce el a zis asta, el s-a oprit câteva secunde. Sigur s-a rugat. Sigur s-a rugat. După o pauză de câteva secunde, el a zis, Oașa, Oașa, voia lui Dumnezeu este să fii călugăr la Mănăstirea Oașa în România. El nu a știut nimic despre interesul din România sau faptul că am auzit despre Oașa sau despre faptul că am avut intenție să mă duc la Oașa. Nu a știut nimic dintre toate acestea. Și din senin, din punctul meu de vedere, el a zis, Oașa, Oașa, este voia lui Dumnezeu să te duci la Oașa. Adică în aceste pauze de câteva secunde se pare că a primit o șoptire de la Dumnezeu, un mesaj de la Dumnezeu. Deși era o mănăstire după rit atonit, cu rânduială foarte aspră, la început nu a fost deloc impresionat. Condițiile erau modeste, obștea era neînchegată. După 3 ani, se întoarce din nou în Athos. Părintele Efrem și de această dată îi va spune că voia lui Dumnezeu este ca el să rămână la Oașa. Acum părintele Sava este fericit la Oașa. Participă la rânduielile monahale, cântă muzică psaltică în rând cu ceilalți părinți, se roagă, împlinește ascultările. În sfârșit, a găsit locul unde inima lui înflorește. Pentru el, sus, în munte, la Oașa, înseamnă acasă. După 13 ani aici, mă simt foarte mult acasă aici, mă simt foarte integrat. Mă înțeleg foarte bine cu obștea aici. Sunt foarte bine primit. Nu mă simt deloc străin. De multe ori m-am simțit că mă simt mai mult acasă aici decât m-am simțit în America. N-am nicio intenție să plec din Mănăstirea Oașa. După 10 ani, este sigur, voi rămâne aici. Sper să cresc tot mai mult în călugărie, în duhovnicie, în unire cu Dumnezeu și să fiu tot mai mult un călugăr reușit. Așadar, un american ortodox la Oașa. O lecție de viață pentru noi toți, care, deși avem la îndemână bogăția și firescul ortodoxiei, tânjim să trăim viețile altor oameni, ori experiențele altor credințe.